Niciun filolog român nu știe ce înseamnă cuvântul Maramureș. Maramureșul este o țară de margine a României. Nici romanii, nici maghiarii, nici turcii, nici polonezii, cu toate că au trecut pe aici, nu au putut rămâne. Pentru că noi suntem atât de vechi încât suntem bătrâni. Noi nu ne temem să veniți dumneavoastră. De aceea au venit, au plecat, au rămas, dar noi rămânem noi înșine. Nici în 10.000 de ani de aici înainte, tradițiile românești nu vor dispare. Vor suferi schimbări, comprimări, dilatații, dar nu vor dispare pentru că ele sunt tradiții de neam, de comunitate. Deci am fost, suntem și vom fi. Ești o mare frumusețe, iar dacă te îmbraci în zdrențe, ești o mare frumusețe, toate florile de lume le-aș cumpăra pentru tine, toate florile de lume le-aș culege pentru tine, că te iubesc la nebunie, la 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 la. Știe beata noastră. Și tare aș vrea să se însoare, că nu. Aș vrea că fie chiar mere bugate după el, că din sat nicio fată nu-i să nu margă după el. Dar nu vrea, nu. Numai de păsate. Noi am zis că să nu margă păsate, că s-o iei din sat, că e mai bună oricare și de mai rea. Nu vrea, nu, numai cum vrea el. Păi ce să facem cu el? Nu pot să fac nimic. Nu. Ca fiind muzicant, știi, umblând la nunți, pe un sat, în altul, gagici, prietene, am destule. Și în fiecare sat, dacă mă duc într-un sat, am câte o gagică, câte o prietenă, dar nu una care să mă căsătoresc cu ea. Deci, dintre toate, voi alege una, cândva, dar nu știu când va veni ziua aia. Și apoi am fost tânără când m-am măritat și apoi bărbatul mi s-a dus în război, că a fost război atunci. La 6 săptămâni s-a dus în război, după ce ne-a fost nunta. Și a stat 5 ani și jumătate.
Și apoi, tot o mai zine câte un tip până acasă și iară mere, și iară o zine, și iară mere. Și apoi s-o da și tot am făcut câte un cocon și s-o dus. Și ăsta, cei tatăle lui Petri, au fost de 3 luni, pe când s-o spar războiul. No, și apoi mai trăit 3 ani și a murit. Și-s rămasă de 40, de 50 și 2 de ani. Am umblat la oi, am umblat cu carul, că n-am avut băieți, numai noi am fost fete, noi am cosit, noi am săpat, noi am lucrat toate lucruri, am arat, am cărat, toate lucrurile am lucrat, lucruri bărbaților. No. Eu trecut timpul și îs bătrână că îs de 79 de ani. Și așa a trecut timpul și vremea. Apoi Dumnezeu știe când mă mai ține. Acolo nu știe nimeni. Nu. Fetele din Baia Mare sunt frumoase, frumoase, frumoase și îmi plac, dar nu prea ajung eu pe acolo, pe alea frumoase care mi-ar plăcea. Dar sunt foarte frumoase. Am fost la discoteci, am fost la chefuri pe acolo și fete foarte de viață, foarte de distracție, dar aici la mine, ca să o aduc din oră, probleme. Asta să-și facă unghiile, buzele, ochii, n-am făcut nimic cu ea. Dacă ar mai avea un frate ori o soră, apoi n-am să așa supărați, așa, dar cam se supărați, că e numai singur. Și n-am vrea să se ducă. Nu, că noi avem cu ce găzdălui. Avem pământ, avem mar, avem tot felul. Nu. Cine nu are, apoi acela ar trebui să se ducă să-și facă. Păi cum să mergi în altă țară că nu știi grăi nimic? Stai ca boul la poartă nouă. Și te uiți cine ce grăia numai. Nu, cum mere? O excursie de 3 zile la Budapesta trăiește poezia unică a străzilor, un oraș fermecător și invitație de zile mari. Pentru tine și pentru când îl vede pe acela când e gata. În Vălen e cam toate lipsit, cam toate. Discoteca n-a fost, mai care confort, așa. Deci nici băieții nu s-au predus, nu se iasă la noi ca la oraș să stai până la 11, la 12 cu fata să fie dusă de acasă la discotecă sau la, bine, acum baluri și unde să facă în casă sau la o familie. Așa merge, dar mulți băieți, multe fete de la țară, cum au mai plecat în străinătate, să mai duc, lucră în oraș, deci dar fac naveta, să duc, lucră și vin cu autobuzul, seara vin acasă. Nu-i niciun râd, N-a venit să te omoară de același. Uite pe stânga.
1 an, 2 ani, 3 ani, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Unde se termină? Unde e deceniu? La 31 decembrie, anul 10 e deceniu. Așa e și cu 1000. Mă duc, aduceți liniare, că vă fac până la 2000, la 3000, dar e foarte clar, dar nu știu de ce nu vreți să înțelegeți. Da, dar ce scrie? Că nu scrie 0. Cum nu scrie 0? Dar că scrie pe riglă, dar în istorie nu a fost anul 0. Nu, e anul 1. Anul 1. Aia e altă treabă, deci că scrie... Anul 1. Da, poftim. Și de unde încep? Unde se termină? Aici e deja 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Da, 3000 se termină, da. Bine, termină. Bine zicea, se termină. Se termină. Și începe în 3001. Nu în 3001. Dar stai puțin, nu. Deci noi zicem în 3000,00. Dar stai mă, bine, nu e așa. Nu complicat, nu complicat. Dragi prieteni, în direct la Te uiți și câștigi, pentru că trebuie să facem acum cunoștință cu cea de-a doua echipă. Echipa din Baia Mare! Bun, am înțeles, cred că te-au influențat, nu? Ești influențată. Încurajare, succes, dar mai bine eu zic să-i lăsăm pe ei să zică două vorbe. Scurt, așa, două vorbe, ai zis bine. Sunt soția lui Herțeg Ioan și nu am emoții deloc, pentru că sunt convinsă că echipa noastră este cea mai bună. Atât Mihaela, cât și Dana, Codrin, Sorin și cei doi Ioani sunt cei mai tari, deci vor câștiga. Aș vrea să urez tatălui meu cu ocazia zilei de naștere la mulți ani și mulțumesc pentru toate telefoanele. L'idée c'est que en avant du concours, je veux laisser l'école à Cluj parce qu'on n'avait pas d'argent pour payer l'école. Et aussi Codrine et Sorin, il a laissé le travail parce que c'est pas un travail bon payé. Et, bon, Codrine travaillait, Sorin pas, il est chômeur. Et nous disons, nous avons préparé pour aller à Paris, pour faire d'argent pour travailler en France. Et quand il a annoncé avec le concours, nous disons bon, c'est une bonne chance pour nous pour gagner d'argent. Et bon, pourquoi pas aller à Bucarest et peut-être qu'il existe une chance pour nous de gagner. 2 secunde avans pentru Baia Mare. Avans care s-a mărit, însă alunecă concurentul Băimărean. 2 secunde în față pentru Baia Mare la Băimăreni, Buzoienii și ei la ultimul concurent. Băimăreanul ajunge la cheie, încearcă să desfacă. Nous avons gagné pour personne 15 millions lei. Et pour nous, c'est bien parce que je payais une part pour l'école, pour mon école, une part pour l'école de Claudia. Bon, ça l'histoire de l'argent et d'aller à Paris. Déjà, nous avons oublié ça problème. Je suis déjà en 2e an à l'école. Déjà, le premier semestre s'est passé. Respected prefect, Stimate domnule prefect, Mr. Gerhesh, domnule Gerhesh, respected ladies and gentlemen, stimate doamne și domni, members of press, membrii ai presei,
officials from different institutions, oficialități de la diferite and instituții, consultants and my colleagues. consultanți, colegi. I welcome you here Vă urez bun venit aici, in this public meeting for în această environmental consultare cu hearing publicul pentru presentation. permisul de mediu. On behalf of Allied Deals, I want to assure Din partea firmei doresc să vă asigur that we are very much aware and concerned about the environment. If we are producing 3 times now of the earlier production, dacă acum avem o producție de 3 ori, lot of money is being paid to railways, electricity, gas, o mulțime de bani se plătesc la companiile de căi ferate, raw la material electricitate, transportation, la gaz, pentru transportul de money is materii. flowing as in the form of taxes, duties Banii to circulă government. sub formă de taxe, accize la stat. Ultimately it will help public. One more point I want to make it clear that this environment is not only important from public health point of view. Deci aș vrea să mai clarific un lucru. Aspectele de mediu nu sunt importante numai din punctul de vedere al grijii pentru... But you know, if we are polluting the atmosphere, și poluăm atmosfera, we are losing the precious, gold, silver and sulfur, which has been produced. Avem pierderi de sulf, de aur, de argint. Îmbolnăvirea la boală profesională, intoxicația cronică cu plumb este în scădere, este o creștere la intoxicația cu arsen. În ceea ce privește speranța de viață în orașul Baia Mare, este la bărbați cu 3 ani mai mică decât la bărbați la nivel național, iar la femei cu 2 ani mai mică decât speranța de viață a femeilor la nivel național în oraș. Astea sunt bolile pentru care cel mai mult vă adresați medicului: infecțiile pielii, spondilopatiile, dorsopatiile, afecțiunile coloanei, bronșita, bronșiolita, gastroduodenita și giardioza. Deci eu mi-aduc aminte că înainte, pe vremea lui Ceaușescu, poluarea era așa de puternică că existau zile când în oraș era ceață, deci gazul era ca și ceața. Și mergea cu batiste, toată lumea care mergea pe stradă era cu batista la gură, mașinile aprindeau farurile ca să se poată recunoaște, exact cum se umblă pe timp de ceață. La un moment dat erau câțiva care umblau cu măști de gaze, ca și acum în iarna care se plimbă prin oraș cu schiurile. Da. Vrei să ții mânuțele aici, să nu ridici asta, ca să nu cazi în cap, că te lovești la cap și te doare. Și mă gândesc mereu că aveam 16 ani când deja am început să am probleme dentare și totul din cauza poluării. Și trebuie să mă gândesc mereu că pentru ea ar fi mai bine probabil să plec dacă din punct de vedere economic, din punct de vedere al tehnologiei nu se schimbă nimic cu privire la combinat. Așa e, deci toată lumea sau cei care se plâng, care sunt conștienți, toată lumea se plânge de poluare, cât există, că există un pic, dar nu e vizibilă. Dar se simte, mai ales în timp. Are repercusiune asupra sănătății. Da, deci mai ales copiii sunt cei mai afectați și noi, dacă nu ar fi poluare, deci e greu să zici, bun, o să rămânem aici, că la noi viitorul se schimbă din lună în lună, sau nu poți să-ți faci planul de viitor, ce o să fie, deci mai ales că de-aia termină școala, eu la Cluj și se pot întâmpla multe.
Baia Mare este foarte frumoasă. Mie îmi place, numai poluarea aceea, dacă se simte poluarea, dar orașul e foarte frumos. Deci mie îmi place, tot e un oraș frumos, foarte diferit. Deci ca orașul mai mărișor, aici la noi, mai ales acum s-au deschis câteva magazine frumoase, câteva tip occidental, tot felul de restaurante selecte, cu muzică în ele, sigur, foarte frumos. Cât mai modernizat de când a murit Ceaușescu, deci s-au evoluat foarte mult. Hai, să faci putut-el cioc! Ceaușescu așa-a vrut. Așa-a vrut să strângă de pe margini și să-i strângă toți aici să facă blocuri. Așa-a vrut Ceaușescu și oamenii nu voioși de a ăsta lucru. Așa f-a programat să facă blocuri și să strângă toți oamenii așa, în blocuri. Știi, nu atâta teren să fie câmpul liber. Păi nu știu cum ar fi lucrat, ce ar fi făcut cu pământul. Am el așa a vrut că o grămadă de sate de pe pământ le-o șters și ca să facă blocuri. Știi, pe aierlea, nu pe aici, că pe la noi nu au făcut. Dar poate că și aici ar fi făcut dacă era continuat. Numai știi cum o fost? S-au chemut oamenii de el ca face colhoz. Și de asta oamenii l-au urât. Că el tot a zis că nu s-a sparge colectivul făcând a face mărul pere și răchita mișinele. Nu, până atunci nu s-a sparge colectivul. Vezi că s-au spart. Ceaușescu la noi în Maramureș nu a putut să facă nimică. Ceaușescu cât că a vorbit, că a zis și a spus la televizor, am să mă ocup de capăt de mica burghezime din Maramureș, care nu a reușit niciodată. Maramureșenii sunt niște oameni foarte uniți, foarte hotărâți, care nu se poate băga oricine între ei ca să-i dezbine. Asta tot ce-a mai rămas. Păi trăiește-ți viața, copile, la-la-la-la-la-la-la. Păi și nu te încrede în nimeni, la-la-la-la-la-la. Frumos! După cum ați văzut, vin vecinii, suntem prieteni cu toți, noi suntem uniți. Cât că dacă vine un popor mai tare, abandonez. Că n-ai ce... Adică nu abandonez, dar lupți până la sânge. Când ai pierdut, gata ești. Okay, Gabby, repeat after me. I, Gabby, take you, Ricardo, to be my husband. Ninguém vai mamar com o Noi vai. Chupou o babede. Hai, vreau să... I have some very well to say. You want to tell me what's going on here? Ricardo, will you take Gabby's hand?
Nous voulons faire comme la Maramureș, un authentique, une maison authentique pour nous. La maison, c'est une maison pour travailleurs qui travaillent à la forêt. Bon, parce que la première fois, il faut acheter le terrain. Il faut chercher un terrain, je ne sais pas, en Maramureș où il y a une bonne place pour un bon village. Peut-être, c'est sûr, je crois, faire une porte en bois de Maramureș traditionnel. Bon, pour ça, il faut parler avec le spécialiste en bois de la Maramureș qui travaille dans là-bas. Mais nous n'avons pas de temps parce que Călin est à Paris. Je suis étudiant encore. Et bon, on va voir quand Călin est revenu ici chez nous. Am fost la Coșă. Am fost la Coci. Cum îi zice? Mahageu. Mahabu. Aboru. Dar Călin ce face? Unde? În Franța. Ce faci? Asta roșu? Ia, uite-l, acum și-o dat cu Călin. Mă, nu mănâncă, nu bea, nu știu ce fac, mă. Nici mănâncă, nici nu bea, tăiați nervi. Stai să le văd figurile, că de figuri. Că nu le arată acum. Hai, Alexandra, să vezi pe Coca, hai! Ia, uite pe Coca, Ce, și-o zis din albastru? Ia, Coca, uite Ia, Călin cu barba! Hai, Călin cu barba noastră! Bine, spuneți, mă, și se vede, nu e așa, nu se Nu se poate. Da, nu, spuneți și se vede. Nu, mă, nu se poate. Uite pe unchiul Călin! Ia, așderul. Ionuț, ați simțit! Cu pistolul. Nous sommes frères, très bons amis. Nous sommes complémentaires. Le part comme yin-yang, în cultură japoneză. Cum? Este nimic specializat în călcitor. Nu, numai chioșurile de ziare. Știi? Bun, da. Nu. Mersi de pantaloni și de din asta. De toate, nu de pantaloni. Da, mersi pentru mine, că apoi îți mulțumesc și pentru tale. În restul, interesează să vezi tu ce mai afli pe acasă, din asta, poate trimite ceva. Bine, bine, noi de Crăciun mergem încolo în Văleni, știi? Da, au găsit așa ceva. Da. Sigur, mi-ar place să locuiesc în Maramureșul istoric, stând în, nu știu, în strâmtura, în Văleni, în ceva sat care e... distanța nu e mare față de Baia Mare, dar sunt câțiva zeci de kilometri. Dincolo, noi suntem o prelungire a Maramureșului, dar unde mă duc oriunde în țară și la școală, suntem în Maramureș și mă simt maramureșean. Deci în Maramureș e un alt mod de viață, deci te debarasezi de toate învelișurile care sunt, care poate nu-ți folosesc la nimic, nu știu, nu vine acum în minte ce. Pentru mine nu știu, e greu, e dificil. De ce îmi place Maramureșul? Nu-mi place, nu e greu să spui de ce îți place dulce sau de ce îți place acru. Îți place fiindcă așa ești construit în interior să-ți placă. Și-o trimite la patru. Hai ca până mine să văd optincile, mă! Așa, să se vadă optincile, stați! Stați că vă fac una așelată și după aia numai la miroase care sunteți îmbrăcați. Dar nu, păi ca să stăm noi jos. Jos. Stați un pic.
dar măcar așa să bătăm. Nu-s grele, nici o chircele. Bă, uite mă, am adus aici, am adus niște de astea de la Franța. Din Franța. La Franța? Da, nu, speciale cărți din alea care sunt tăiate, știi? Că a fost pe Champs-Élysées, a fost, știi? Da, da. După ce le lua jos? După ce le-a tăiat, deci le aruncă. Le aruncă, nu le mai folosesc? Nu le folosesc. Când le-au luat Călin și Nelu, a venit un francez și a zis, dar ce puteți să faceți cu astea? Da, zice, te rog, o să vedeți, voi. Un sac plin, știi? Când ați venit în România, ați vedea ce facem lucruri. Am făcut instalație de... Să le iem aici, dacă băgăm la unul mere. Da, cum să nu, stai că trebuie să... Nu ai în casă, măi, pe las că avem afară. Aici le încercăm. Nu să le încerce. Stai numai să văd, că văd că am aici mai multe capete. Stai că trebuie să-l... Să le legi, Orecu. Nu că-s lega, azi două. Dar nu poți povesti că este de un frate al lui Gheorghe, este e aici la Sâgheti și apoi are bloc. După că nici nu s-au cunoscut oamenii unul pe altul. Cât s-o fac acolo în blocuri? Nu. Toți sunt cuieți și nu grăie unul cu altul. După, cum e bine? Aici e mai bine, că aici mergi pe uliță, mergi pe drum, aici grăiești, povestești. Nu. Este să văd de afară cum să vezi. Cine e fain să vezi? Cine și ce faci să vezi? Ce fain! Și scrie strălucesc? Da, dar am zis că dacă le-am pune, de fapt nu așa, dacă le punem în interior, știți, între geamuri, altfel se vede. Bun, și așa, că lăsăm lumina, știi cum văd. Ca să tot pot să meargă tot timpul. Da, vă aveți pomă. N-am fost în Constanța odată, în spital, și m-a ridicat cu lift acolo, odată am fost. Cum place. M-am uitat jos, a 9-lea etaj, m-am uitat jos și era ca găinile oamenii. E că păsări. Nu mi-ar plăcea pierdoni. Nici aici nu-mi place sus, numai aici jos. La biserică și te rogi Dumnezeu și apoi popa pe când e gata slujba, ieși de acolo și zi acasă, mănânci, te duci în drum acolo să strâng femei și oameni și mințesc câte feluri de minciuni. Nu. Asta e tradiția noastră. Asta e tradiția noastră. Cât ține garda ăsta, îl vezi? Da, și aparție care. Așa, încoace-i până... Până de la George. Da, așa, cam de la George, așa, drept. E de răbuca asta. Și cât ține garda ăsta, Că e garda calenie. Deci e frățesc, a fost, eu dat la o fată.
Gardul acela nevestă. Adică e grădina și casa e... Și casa e aceea și pământul e ăsta, știi, se dă cu tătul. Nu. Asta, doamnă, era vorba de 80 de milioane. Care? E casă, jos îți gata 2 camere. Au vrut face... Dar e lent, sau ce? E boțat. Deci ai avea aici vreo 6 ani de pământ. Acolo pe Mara, poate că ai găsit că acolo, poate și mai este un arsin Mara, acolo. Aia primele... Prima sa. Că vinea cum face, nu știu când. După ce ți ieși de la școală și... Da. N-aveți 6 rând, am. N-avem vreme de lucrat, de este lucru. Știi cum e aici, nu se merită. Aici nu se merită să stai, numai să zi aici să... De ce nu se merită, mă? Mă doare sufletul când te aud. Mă, tu te-ai săturat de mare. Nu se merită, numai pentru iarnă, să vii să vezi un obicei sau să vii să stai să mănânci tot ce ai rosit o vară, să mănânci iarna pe masă, aceea nu se merită. Păi dacă au servici, cum să nu se merită? Da, poate că cine stă aici trebuie să muncească aici vara. Da, sigur. Dacă nu muncești de vara, nu ai nimic pe iarnă. Deci stai și nu faci nimic. În Văleni n-am ce să vă spun, sunt toți plecați. Sunt plecați în Dobrogea, sunt plecați în Arad, în Alba, acolo, în Timișoara. Sunt plecați toți, nu în zona mea. Frații, nevastă mea. Mai are un frate care e aici. În rest sunt plecați toți. Dar aici e foarte bine. Aici, de unde m-am născut, cunosc toată lumea. Toți mă cunosc pe mine, n-am scandal cu nimeni. Mă duc oriunde, orice, mă ajută oricine. Dacă mă duc la cineva, băi, dăm 10.000 împrumut, dăm 100.000, oricine mă servește, că sunt om de cuvânt, sunt om care nu mint. Mă servește. Dacă vine cineva la mine, tot așa. Dacă ai un salar, domnule, un salar de pe o lună, deci dacă iei cel puțin 2 milioane, deci iei 2 porci, ai de metru. Înțelegi? De 1 metru ți iei 2 porci. 2 porci, deci 2 metri de carne, să zici așa. Stai 2 porci, după aceea... Bună, 2 metri ce înseamnă? Înălțime sau... Nu, așa se zice. Da, de chile. 2 kilograme. Deci de chile, de 100 de chile. Așa zice 1 metru de porc. Sigur. Are 1 metru jumate, 150 de chile. Așa, dar vezi că... O marjă jumate. Da, prima dată că era 1 metru de porc. Mă gândeam cum, înălțime, lungime. Ce te-a luat? Eram copil de 4 ani de când rețin și știam că treceau draci și jis pe ulițe, așa știu din veci. Asta nu mai știu eu de când s-o născut. Asta din moș strămoș rămasă.
Dar eu când eram de 4 ani, de 5 ani, că rețin treaba asta, că fugem de personajele astea, că erau în obicei care ți era frică de dragi, de jiți, fugeai de ei. Ce-i? Doamne! Și Cătăleană! Slugile mele iubite, a mele la rămâi cinste, la iad, bietul. Acolo fă bun, în iad, Irod. Asta când a văzut o pară de foc, voi Dumnezeu. Strânge mai tare. Nu mai păr. Asta ce fă, băi? Lumea asta e trecătoare, toate-s vis câte sub soare. Dacă aș fi un om bogat, toți mi s-ar fi închinat. Dar și un om sărman, nimănui-s pe plac. Deci fi fost un om bogat, toți mi s-ar fi închinat. Nu-i bun. Nu știu. Opre că nu-i bun. Am uitat rolul. Se timpul. Nu-i bun. Nu, am greșit. Am greșit. Ce domnul de aici? Hai să stai asta, că ți-e legat, ea de bluză ți-e legat. Iu! Hai, go! Hai, pune-i bode! Hai, de Mă duc și la camin să mă bag acolo. Nu discut! Zace mie, hai! Ho! Drag, ho! Câți ai aici? Care veneai, măi, pulă? Ho, am undeva să zace mie cu toată lumea, bă! Nu, este de făiu pe țățiga! Nu, după tine! Nu, hai, măi, leagă-i de la altă! Bă, dai, bă, tai grijă, mă! Bă, scuze, ho, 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 da la, ho, stai așa, pe loc! Lasă, mă, nu! O plătim, măi, pută! Uite la mie, Dumnezeu, mă, treaba neagră! Hai, să plătim! Altul! Care face mobile! Nu, na, că nu mă taiești! Na, na, na! Face mie! Hai de acolo, hai! Hai de Viflaim, noi am avut în satul nostru un obicei rămas din străbuni. Din străbuni rămasă din tată, din moși, din strămoși, din fiu, un fiu rămas în urmă. Când Irod o greșit ca să tai copiii mici, să-l poată omorî și pe Iisus, deci el nu știut cine e Iisus. O știut că s-a născut un împărat mai mare ca el. Și atunci dracii au rolul ăsta. Rolul dracilor e ca să-l vadă pe Irod dus de draci. Asta au arătat lumnii. Cum oră procemetite și n-avea folos de ei. Bate-le cap. Cât de mult proce-ai tăiat și pe noi ne-ai înșelat. Pentru aceasta ta fapte te vom duce de la plată. Că cum nu mai ai scăpare, că ești o nobilă stevatoare. Mergem, făcem pentru tot satul la cămin. Pe urmă ieșeam în vârf la iantă și strigam obiceiurile care se petrece în sat la noi. Bravo, mă, băi!
Ce pagani ai jurat? Cu pagani! Între satul care ăsta s-o împunda! Un sat care ăsta s-o împunda! Asta-i dați noastră bună, nu se împundă nicio fură! Și dacă nu rezistați, vă rugăm să plecați! Noi suntem băieți buni și nu vă spunem minciuni! Eu m-am tare șucărit și acasă am pornit. O zis, prieteni, mă, eu la rost, smechere, de ce te-ai întors? Ești un mare păducios. Asta-i vorba lui, ești un mare păducios. O zis că acolo, la capitală, nu discuți ca cu Ileană. Care? O zis, eu nu mai supărat, prieteni, eu adunat, o zis, haide să merem tăți acolo unde trebuie. Acolo la masă. Cine ce? Scoate numai din și sute și se apucă pe băute. O făcut valute, băi. Ce valute? 10 țapuri tu, mării, m-am întâlnit cu prietenii, o zi. Stai, Doamne! În bufete zarvă mare și eu se-mi bate tare. Dă-le, mării, mai un țap, că eu am plecat în sat. Berengerum! Și afară e un cambat, se apucă de numărat. Podurile peste apă, nu cumva în jos se tragă, că dacă se încurcă, eu nu mai știu podul. Era cu ce, era cu ce. Să nu te-ați caiatul! Tradiția o să dispară, a dispărut. Când au intrat în casă, Ileana scrie la masă. Mult a dispărut. Din sat deja fetele domnie, băieții iară domnie, deci toată lumea trage să fie mai domn, mai ușor, mai... să nu fie așa de greu pentru ei, da, tradiția nu o să țină. O să mai țină cel puțin 5 ani, dacă o să țină. 5 ani o să mai meargă așa. O să țină la oamenii din bătrâni, oamenii bătrâni care sunt bătrâni și poartă o tradiție de când a fost ei ăia să mai îmbracă în port popular. Poate că asta nu o să dispară, dar de la tineret, deci, dispare. Bătrânul Ionică se vedește pe toată oră, cu rapidele de că ne duce viața și la mine. Nu mă nervați. Și mă nervați. Voi înainte am mică băiană. Nu stă băiană. Frumoasă, într-adevăr frumoasă. Tradiția și femeii sunt frumoase aici, nu poți să zici că nu. Hai de unde ales, să vezi tu câte sunt. Cam pot să spun că cam... Pentru că sănătoasă, de-aia. E aer curat, se mănâncă sănătos. Da, să... Îți roșii în obraz de sănătate. Sănătoși și... Așa. Și când chefuiesc, când se odinesc, când lucră. Să trăiți, să trăiți. De sărbători, cum se vede. Mai vin și fete moderne. Nu, bine. Astea au fost de când de lume au fost moderne. Crăciun fericit, domnule! Asemenea, Bedrică! Salut, ce faci? Ia, stau pe aici. Să trăiți, să trăiți, să trăiți. În grei cu Ilie. Da? Și ce-o zi? O să te duci? Să mă duc acolo? Că după ce ajungi ești domn, de ajuns e greu. Și pe ei întors, mergi 4 zile și 4 nopți pe jos. Dar unde s-a dus? Grecia. În Grecia. I-ai spus că mă vreau să duc? I-am spus, un ceas de vreme am greit. Da? Și lua cartelă pe un ceas ca să grăim tăți și am venit că îmi grei la moșulică și apoi n-am putut grei. Că pe unde v-ați dus? Și ne-am dus la Cezmari. Pentru că după ce ajungi acolo, ești ce vine prin mine, nu are nimeni treabă cu tine. Nici poliția, nici nimeni, numai să nu faci prostii. Și lucrează acolo acum? Da. Și cum, îi place? Da. Mai bine ca acasă. Merge portocale, banane. Mă zis că e în rai față de acasă. Nu, bine, ceva normal. Că dacă le pune, le dă cartea aceea, se poate trece mereu zi pe la pași, dacă nu, 3-4 ani. Și scapă sărbătorile astea frumoase. Ce să facă? Și situația la noi. E slabă. Toată lumea merge să facă un leu undeva, vezi tu, toată lumea iasă din țară. Ales băieții ăștia tineri, mine acum au venit din armată, nu, trebuie un viitorul. Deci mă soră, am copii, ce? Mai bine am ușă, păi, fac ce? Așa e. Mai bine acum decât mai târziu. La fel. Nu, deci orice aprun poate mere, prostii, nici zerni,
nici pomi, nici pitici. Și o să se 70 de măști acolo, 80, 100, cum? Așa. Nu se ia de foc! De ce zici că eu nu știu de ce țin? 77, 78, 79, 80 și... Eu. Nu trebuie o bere din putea să mă duci. Ce să la venit la ușă ca foame de-a... Să bea o bere din pijea și ea. Nu ghitucă. Cine a făcut berele? Pus! Futic celălalt. Bă, nu de aici, că nu știu cine a făcut. Nu știu nimeni, bă, dar el a vrut să vadă că cine e, că s-o schimba măști. Ăștia... Armonica! Mai târziu, mai mare, ce mai din sat. Che dici? Ăștia acolo mai din aici. Doamne, bărbatul mă place să fie dulce, dar țuica nu, văd că. Bărbatul să fie dulce, dar nu țuica, văd că. Să mai acre. Niciodată nu-i târziu. Da, și la 80 de ani nu-i târziu. Da, și de atunci se poate schimba viața. Da, Horică, tare mult! Dar știi care-i treaba? De la 80 de ani, dacă ai putea să schimbi viața și să mai faci o căsătorie, să mai încinzi vreo 60 de ani de căsnicie. Zece? 10? 10, 20? 20? 10? 10? 10, 20? Probă de microfon? Probă? Probă? 2? 20? 10? Hai, dorule, toți băieții
mine la mete, hai doruleț, în viață nu, dar Doamne nimănui, viața militarului. În viață nu, dar Doamne nimănui, viața militarului. De Crăciun și bobotează, hai doruleț, hai, toată lumea se distrează, hai doruleț, hai, numai eu stau în cazarmă, hai doruleț, hai, pregătit pentru alarmă, hai doruleț, hai, în viață nu, dar Doamne nimănui, viața militarului. În viață nu, dar Doamne nimănui, viața militarului. 10, 2, 2, 20, 10, 2, 10, 10, 10, 20, 20, 10, 10, 10, 20, probă de microfon, probă.